Și într-un moment frumos ca acesta, este bine să-L binecuvântăm pe Dumnezeul nostru Tatăl, pe Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Amin. Solomon și Sunamita. Privesc departe spre Sion, prin viacuri înaintate, și aud ecoul dintr-un tron vibrând peste cetate. Ierusalimul e în amurg sub rază argintie, păraele la vale curg, domoale spre câmpie. Sclipea palatul în raze luci și în culori de astru, în parcul de smochin și nuci, sta Solomon Sihastru. Și versurile care nasc în rege de-astădată sunt izvorâte din Damasc, din dorul după fată. De-o fică de neam sirian, de-o ciobăneasă sclavă, ce te-a legat tu, Solomon, ce stai pe atâta slavă? Tu stai pe tron, ea stă la oi, tu în slavă, ea la stână. O, nu sunt fete pe la noi, de-ai crede că e o zână. Tu porți și florile din strat, o mie rupte în mână. Tu ai regine la palat și vrei să aduci din stână. Când te aud cum o descrii prin versul cu tot stilul, ca ea nu-i alta între vii, departe-i Israelul. Și dacă n-am cunoaște-o chiar, că nu-i atât de floare, e arsă, parcă ar fi de jar de razele de soare. T-o vezi mai mult ca trandafiri și munte de tămâie și începe atâtea să-i înșiri din cap până în călcâie. O, ce să spună un popor de tine, rege în slavă, când tu îmbătat ești de amor, te-a fermecat o sclavă? T-o vezi cum alta în lume nu-i, o faci și porumbiță și începe atât de înalt s-o sui, cum n-are în lume viță. Aud mereu același ton și versuri ziua întreagă și zici călaș, regat și tron, atâta ți-e de dragă, prefer la stână să te duci, ori păzitor la vite, preferi pe orice drum să apuci, de ea ar vrea să vie. Repetă versul ce l-ai spus, cântându-ți trista soartă, când tu acasă la ea te-ai dus și ai bătut în poartă, iar ea răspunsul ți-a din pat, dar fără să iasă afară, m-am dezbrăcat și m-am spălat și cum să mă îmbrac iară? Așa ironic te-a respins din partea ei copila, nici simț de om nu a împins, nici dragul și nici mila, și nici că în pieptul tău un dor purtat te-a o noapte, prin munți, prin văi, prin orice loc pentru a iubirii șoapte. Tu te-ai întors pe același drum, fierbând în gelozie. De ce, mă întreb și eu acum, ea nu a vrut să vie? O, ce-ai pierdut tu, Solomon, de plânge-o ciobăneasă? Cu sila vrei să o urci pe tron, să o faci și împărăteasă? Târziu în noapte s-a trezit că n-a făcut ea bine și te-a căutat, te-ar fi dorit ieșita după tine. Dar tu de mult erai plecat, nici n-a părut sezorii și în ceasul nopții întârziat. Au prins-o păzitorii și au bătut-o, au rănit-o, lăsat-o au mai moartă. Și-a plâns ea mult că n-a ieșit când tu ai bătut la poartă. Și acum ce folos că o plângi, distrusa de copilă, că au dus-o cei străini pe brânci, zdrobită fără milă. Tu, între rege și renumit, îți știi orice țară, palatele ce-ai construit și înțelepciunea-ți rară și slava ta și tot ce ai, un rai pot înțelege? Pentru o copilă să le dai? O, ce-i cu tine, rege? Tu chiar și-o noapte o descânți cum n-ar fi altă fată, ne pare a fi ieșit din minți, tu, rege, de-astădată. Trecut au mulți ani rând pe rând, prin mintea mea venita, iar eu așa credeam în gând că o scaoți pe Sunamita. O, azi mă văd că-s păcătos și vin cerând iertare, căci tu, prin Duhul lui Hristos, spuneai o taină mare. O, Solomon, tu tot ce-ai spus prin vers de-a ta iubită e întâmplarea cu Iisus, cu a doua Sunamită. De 2000 de ani îl vezi căutând-o în gelozie, pe drum, acasă, prin livezi, dar ea nu vrea să vie. O caută în dragoste mereu, la slava lui de rege, deși e fiul de Dumnezeu, ea tot nu-l înțelege. Tu i-ai bătut odată în geam, voind să o chemi afară, dar el de bine numărăm, ne bate în orice seară. O, spune suflete ce stai și asculți acestea toate, de când te cheamă Crist la rai, de când la poartă îți bate, el nu mai poate de-al tău dor, de atâția ani te cheamă și atâtea vremi răbdata în prag, crezând că o să te vadă.
să vină El, cerul lăsând și dezbrăcat de slavă, să-L vezi în Ghețiman murind de dragul tău, o sclavă, mai mult ca roaba de la voi pe Solomon să-L poarte, pe Crist, iubirea pentru noi l-a dus până la moarte, să-L vezi de dragoste îmbătat, urcând o cruce în spate și o urcă, urcă neîncetat, în timp ce altul bate și parcă orice spin și cui și lovituri de bice le acoperă în iubirea Lui, răbdând, nimic nu zice. Și atunci pe cruce când l-au pus cu lacrima în privire pe fața mirelui Iisus, și atunci vedea iubire, parcă pe brațe te-ar fi prins ca pe un copil o mamă de amorul ce era aprins, nimic nu-i ține seamă. Ce bine ar fi să asculți cu drag pe Solomon cum cântă, pe mirele ce-ți bate în prag, să faci logodnă sfântă, să dai divorțul la păcat, la poftele din fire, să fii cu sufletul împăcat, că l-ai pe Iisus, mire, fă dar acestea ce se cer, de vrei să ajungi acasă, la Solomon acel din cer, a lui Iisus mireasă, să ne întâlnim la nou altar, la nunta pregătită, o, fie-ți ceasul acesta, dar trezire sunamită. Iar voi, ce azi simbolizați tabloul nunții sfinte, să nu uitați, să nu uitați povața dinainte, tu, mire, ia-l pe Solomon exemplu în orice faptă, să rabzi prin cuget și prin ton o minte înțeleaptă, să nu te uiți la slăv și grad, să-ți faci din ele lege, căci în credință toate cad. Exemplu-i vechiul rege, și tu, mireasă, și mai mult din pildă ia povață, pe mirele care te-a smuls, iubește-l în viață. Mă bucur că tu ai înțeles mai mult ca sunamita, când ți-a bătut, tu i-ai deschis, la tine reușita. Și noi am vrea pe veci de veci să dovediți iubire, că unde inimile streci nu poate fi unire, la nuntă sus când o să fim chemați cu toți acasă, în templul din Ierusalim, să fiți din nou mireasă. Amin.